Mireasă pentru fiul meu. Vorbim imediat de materialul pe care l-am văzut, dar fiindcă e vorba despre Gina, iată tricoul. Eu acum am crezut că nu văd bine, dar nu, așa e. E skiing to your heart. Și e el acolo? El cred că e pe schiuri, dar putea să pună notând spre inima ta, ca să că vine vara. Da, e frumos și cu schiul. Schiază către inima ta. Mulțumesc. Face multe, Cristiane, spre inima ta, dar nu par prea foarte impresionată. De ce? Nu, dar încă nu mi-am revenit și Ce? de asta sunt așa. Nu ți-ai revenit și de asta ești așa? Ți-a făcut și un cântecel? Eu acum îmi dau seama că e un cântecel. Ce Dumnezeu scapă toate astea astăzi din mână? Doar că e un cântecel care are și refren, deci are refren, practic el este un cântecel. Se numește Iubito, nu renunța. Păi, auzi, Roger, fie vorba între noi, trebuia să scrie atunci, că între timp a și câștigat mașina. Acum degeaba ai spus să nu renunțe, că e târziu. N-a renunțat. Când te-am văzut prima dată la TV, mi-am dat seama că ești fata pe care o plac și pentru care am zis că trebuie să lupt, tu ești fata pe care vreau să o cunosc. Refren. Iubito, nu renunța la luptă, pentru că sunt aproape de tine. Iubito, nu renunța la luptă, pentru că sunt aproape de tine. Asta e refren. Nu știu dacă melodia e asta mi-a venit în cap. Strofa a doua. Îmi plac ochii tăi atunci când te privesc prin sticlă. Porți ochelari? Îmi place zâmbetul tău atunci când ești veselă. Îmi place sinceritatea ta și faptul că ești directă. Da, are Gina o directă. Îmi place că ești greu de abordat și că se ajunge greu la inima ta, iar asta mă provoacă cel mai mult. Eu n-am găsit rima, dar probabil că e un fel de Nichita Stănescu. Și iar, iubito, nu renunța la luptă, pentru că sunt aproape de tine. Tu să nu râzi, Laur, că tu, când te-am pus să cânti vorba aia cu atâtea trofei în buzunar, n-ai cântat. Iubito, nu renunța la luptă, pentru că sunt aproape de tine. Iubito, oare te-ai îndrăgostit și tu de mine? Și că vrei să fugi de iubire pentru a nu suferi? Dar nu-ți face probleme, voi fi alături de tine oricând va fi nevoie. Dar eu nu găsesc nicio... Rima e ascunsă. Trebuie căutată prin labirintul. Nu trebuie cu rimă, nu se mai poartă. Aia pe iubito, oare te-ai îndrăgostit de mine? Că vrei să fugi de iubire pentru a nu suferi? Dar nu-ți face probleme. Fii alături de tine. Oricând va fi nevoie. Auzi, dar poză ți-a trimis? Nu. Păi și tu cum să te... Oare te-ai îndrăgostit de mine? Tu de ce să te îndrăgostești? De un zburător? Așa? Da, dar dacă îl cântați... Dar dacă îl cântați împreună cu mine, deci complicat nu e. E așa, iubito, nu renunța la luptă, pentru că sunt aproape de tine. Se repetă de 2 ori. Îl facem toți? Hai, 2, 3 și... Iubito, nu renunța la luptă, pentru că sunt aproape de tine. Iubito, nu renunța la luptă, pentru că sunt aproape de tine. Super! Da, asta ar putea că e copiat. O să ajungă și... E plagiat? Da, vă place, nu? Da. Și strofa, următoarea. Spune-mi doar ceea ce-ți dorești și ceea ce-ți place să vezi la mine și voi fi bărbatul pe care l-ai visat. Păi doar atât? Asta e următoarea strofă. Și refrenul? Iubito, nu renunța la luptă, că sunt aproape de tine. Hai mai tare! Iubito, nu renunța la luptă.